Salutare toată lumea, este Andreea și vom face un nou slime. Slime fără lipici. Vom avea nevoie de ceva cu care să amestecăm, ceva cu care să amestecăm. Ojă, orice ojă, sclipici, ojă cu sclipici. Eu am lac cu sclipici. Mir sau ulei. Deci să începem. Vom turna o ojă în recipient. Oja normală și oja cu sclipici, dacă vreți să fie cu sclipici. Bun, deci am pus oja cu sclipici și oja normal și acum amestecăm. Așa arată. Deci vom amesteca. Am adus aici ulei, am 100% ulei. Deci acum vom amesteca și vom turna puțin ulei. Am mai pus un pic de ojă cu sclipici, acum sclipește, dacă vedeți, și vom pune foarte puțin ulei. Tare puțin și acum amestecăm. Bun, de slime-ul va ieși cam așa și uleiul se va face culoarea ojii. Bine, oja este mov la mine, dar uleiul s-a făcut roz, văd că. Bine, e roz în realitate, dar cu blițul se vede, ia să vă arăt fără bliț. Vedeți, e roz, fără bliț. Fără bliț, vedeți, e roz, dar cu bliț e mov. Bine, în fine, vom mai amesteca un pic și îl vom lua degete, pentru că e foarte mic. Apropo, puneți oja cât de mare vreți să fie slime-ul. Eu am pus foarte puțină, pentru că nu vreau să irosesc oja, pentru că e o culoare foarte frumoasă și e mată. Deci, mai am doar 2 oje mate, deci nu vreau să o consum. În fine, deci, să amestecăm. Până, deci, l-am amestecat până nu se mai lipește. Pentru mine, deci, nu se lipește. Cred că nu prea se întinde, stați să vedem dacă se întinde. Bun, deci în sfârșit mă vedeți și pe mine. Deci, uitați, asta este slime-ul, vedeți, nu prea se întinde, dar e fără lipici și asta îmi place mult. Deci nu uitați să dați un like, un subscribe și un share pe Facebook, să vadă și prietenii voștri, să se aboneze și prietenii voștri la mine. Am văzut că au mai crescut bănuți în pușculiță. Avem 16 bănuți, văd că. Deci sper să fac cât mai mult la 50 de... Hai 50, da, 50 de abonați. Vom face ceva surpriză, deci sper să ne strângem cât mai repede 50 de abonați și să facem și o să vă fac o surpriză. Bine, deci sper că v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share pe Facebook. Nu uitați de surpriză, la 50 de abonați vom face o mare surpriză. Vreți să aflați surpriza? Nu uitați să mă urmăriți. Dacă vreți să aflați surpriza, scrieți-mi pe Facebook. Nu uitați să mă urmăriți pe pagina de Facebook. O să vă las un link jos în descriere cum mă cheamă pe Facebook. Și cam atât a fost cu acest episod. Pa! Sper că v-a plăcut slime-ul. Mi-mi place și uitați-mă fără bliț. Bine, e foarte drăguț. Mi-mi place foarte mult. Bun, deci, pa!